Bună, sunt Lorena și astăzi vreau să vă arăt colecția mea de parfumuri. Nu sunt prea multe, nu sunt nici puține. Pentru mine sunt de ajuns câte am. Voi începe cu să le scot așa pe astea. Să le am mai scoase. Așa. Nu sunt foarte multe. Este un videoclip foarte scurt, așa că nu mai stau pe gânduri și să începem. L-am pe ăsta de la Hello Kitty. Mi l-a luat tata din Zara când am mers, l-am din Spania, din Zara. Este foarte bun, miroase foarte bine. Miroase a capșuna, struguri, nu știu. Dar oricum are un miros foarte, foarte plăcut și foarte bun, chiar îmi place. Apoi mai am pe ăsta cu prințesă. L-am primit de ziua mea împreună cu un părfar foarte micuț și cu un machiaj albastru de ochi. Și asta miroase foarte bine. Și chiar am plăcut, adică am dat cu el o dată de 2 ori. Este foarte bun și foarte frumos. Și tot de ziua mea l-am mai primit pe ăsta. Este Playboy. Tot din Zara, dacă... Da, cred că tot din Zara am și pe ăsta. Bine, nu știu de mi l-a... Dar sigur mi l-a cumpărat din Zara. O fată de acolo. Prietena de la mama. Foarte bun, nu mi-am dat decât... Hai să nu... O dată. Are un miros foarte bun. Miroase excelent de bine. Pe urmă mai am pe ăsta. Tot de la Zara. Maybelline Colors. Miroase foarte bine. Mai ia foarte puțin și îl termin. Și îl mai am pe ăsta de Women. Foarte bun, mai are foarte puțin în el. 2-3 picături. Poate și mai puțin. Foarte bun, a fost al mama, dar nu mai folosește și mi-a dat mie. Cam asta a fost singurele mele parfumuri. Sunt foarte bune, chiar îmi plac cu miros. Au un miros foarte plăcut. M-am bucurat și o să mă bucur în continuare de ele. Uitați să mi le pun la loc. Așa. Mă bucur de ele și mă voi bucura în continuare. Deci cam atât a fost videoclipul pe ziua de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să-mi dați like și bye!